școală spirituală este un laborator alchimic de transformare interioară. Dragi prieteni, cum să privim, cum să înțelegem munca în școala spirituală a Rozacrucii de Aur? Într-un mod foarte simplu. Putem să privim școala spirituală a Rozacrucii de Aur ca pe un mare laborator, un laborator alchimic. Cel care intră în acest mare laborator alchimic, elevul trebuie să învețe să devină un alchimist. Ce este un alchimist? Un alchimist este cel care învață să lucreze la transmutarea metalelor. Dar care sunt metalele cu care trebuie să lucreze? Metalele sunt substanțele conștiinței noastre, substanța vehiculelor noastre materiale și subtile. Metalele sunt esențele care trebuie transformate în noi înșine. Dar de unde să începem? Să începem cu o particulă de aur. Această particulă de aur la care facem referire este scânteia spiritului, principiul divin universal care se află în centrul inimii fiecărei ființe umane. Pornind din acest principiu, putem începe cu adevărat să ne schimbăm conștiința. Conștiința noastră se manifestă în 3 focare: în inima noastră, în capul nostru și în viața noastră. Altfel spus, eu simt, eu gândesc, eu vreau și acționez conform voinței mele. Dar cum să le schimbăm? Orientându-le către acest centru unic, acest principiu divin din inima noastră. Dacă pornim transformarea conștiinței noastre din acest punct unic, acest principiu divin, începe de fapt o transformare, o transmutare structurală a ființei noastre. Altfel spus, întreaga viață de gânduri, întreaga viață de sentimente, dorințele și acțiunile noastre se transformă. Și când pornind din acest punct, acest triunghi al conștiinței noastre format din simțire, gândire, voință și acțiune se transformă, se generează o transformare structurală la nivelul celor 4 vehicule ale personalității umane, și anume corp fizic, eteric, astral și mental. Adică pătratul personalității noastre este transformat. Atunci nu mai există bariere între ființa noastră și cercul eternității. Astfel, putem vedea în simbolul școlii noastre spirituale, într-un mod foarte simplu și direct, întreaga muncă pe care Rozacrucea și-o propune cu elevii